Dependența de alcool apare atunci când dorința și nevoia fizică a individului de a consuma alcool nu pot fi controlate, în ciuda impactului negativ pe care îl are băutura asupra vieții sale. Statisticile făcute la nivel mondial arată că anual în lume mor peste 3,3 milioane de oameni din cauza consumului abuziv de alcool. Consumul frecvent și abuziv de alcool produce schimbări la nivelul chimiei creierului, iar astfel, individul devine incapabil să se abțină, cu toate că la un moment dat conștientizează problema. Dependența de alcool are urmări severe în toate aspectele vieții individului. În primul rând, apar problemele de sănătate precum ficatul mărit, ciroza hepatică, malnutriția, deficitul de vitamina B, anemia, afecțiunile gastrice și nu numai. Apoi, și relațiile cu cei din jur au de suferit. Persoana dependentă de alcool modificându-și comportamentul sub influența băuturilor alcoolice. Divorțul, relațiile deficitare cu cei din jur sau chiar pierderea locului de muncă apar adesea pe fondul alcoolismului. De asemenea, și sănătatea psihică este afectată de această problemă. Depresia, anxietatea și alte tulburări similare pot apărea pe fondul consumului de alcool ori pe fondul renunțării la acesta. Sevrajul provoacă adesea anxietate. Cum scăpăm de dependența de alcool? Acceptarea problemei. Primul pas în combaterea dependenței de alcool este acceptarea acesteia. În general, persoanele dependente de alcool au tendința de a nega gravitatea situației în care se află, considerând că pot renunța în orice moment la consum. Acceptarea ideii de abstinență. Persoana care suferă de dependență de alcool trebuie să înțeleagă că abținerea pe perioade scurte sau reducerea cantității de alcool nu va duce la vindecarea dependenței. Singura cale de combatere a dependenței constă în abstinență. Alcoolicul trebuie să înțeleagă acest lucru și să își facă un scop din abstinență. Solicitarea ajutorului. Pentru renunțarea propriu-zisă la alcool, persoana dependentă trebuie să ceară ajutor. Partenerul de viață, rudele, prietenii apropiați, cadrele medicale și grupurile de sprijin pentru alcoolici pot oferi ajutor persoanei care vrea să renunțe la consumul de alcool. Un psiholog, psihiatru poate ajuta pacientul să trateze dependența de alcool, atât prin psihoterapie cognitiv-comportamentală, cât și prin medicamente antidepresive sau anxiolitice, care ajută pacientul să își învingă aceste probleme ce pot apărea în paralel cu consumul abuziv de alcool, fie ca simptom al sevrajului. Medicul generalist poate oferi de asemenea un tratament împotriva alcoolismului care să ajute pacientul să stea departe de consum. Medicamentele pentru dependență de alcool conțin substanțe care provoacă reacții fizice agresive atunci când pacientul consumă alcool. Greața, vărsăturile, bufeurile și durerile de cap sunt principalele simptome ce apar dacă pacientul bea în timp ce ia un asemenea tratament. Chiar dacă pe termen scurt un asemenea tratament are rezultate și ajută pacientul să se abțină, pe termen lung rezultatele nu vor persista decât dacă este folosit în paralel cu psihoterapia. Există de asemenea și tratamente pentru detoxifierea mai ușoară a organismului. Acestea previn simptomele sevrajului în primele 4-7 zile după renunțarea la alcool, adică pe perioada în care alcoolul este eliminat complet din organism. Sevrajul cauzat de alcool poate avea simptome extrem de agresive, provocând uneori febra, halucinații și convulsii. Într-o asemenea situație, pacientul are nevoie de îngrijiri medicale pentru că viața sa este în pericol. Evoluția pacientului pe termen lung. Renunțarea la alcool este o alegere pe care pacientul dependent o face pe viață. Lupta continuă și după ce pacientul renunță la alcool, întrucât riscul de recădere rămâne pe tot parcursul vieții destul de mare. Orice tulburare mentală sau dezechilibru psihic apare în viața fostului dependent de alcool îi poate cauza acestuia o recădere. De aceea se recomandă pacientului să apeleze la un specialist pentru a-și trata angoasele, anxietatea sau alte tulburări în timp util.